Foarte multe, foarte multe întrebări din partea celor care se uită pe Facebook și probabil și ale telespectatorilor, dar la care ați cam răspuns până acum. Rămăsesem înainte de publicitate într-un punct al discuției foarte bun și foarte important, în care vorbeam despre americani care tot anunță că vin rușii. Rușii sunt în locul de la care ar putea porni invazia, numai că este un război foarte ciudat. Dacă, am mai spus-o, dacă într-adevăr vesticii, alianța, americanii și-ar dori să opună Rusiei o contrapondere cel puțin la același nivel, lucrurile ar fi stat altfel. Nu am avea 9.000 de militari în toată Europa. Nu am avea 300.000. Erau 1.000. Da. Cu noi sosiți, da, în caz de alarmă, sunt 9.000. Au trimis 1.000. Acești soldați nu vor intra niciodată. Vor intra în Ucraina? Exact. Acești militari intră în Ucraina? Deci, vă întreb, domnule Severin, din experiența noastră. De militari, dar spunem într-una că noi nu, nu noi, România, da, NATO, în toate componentele sale, că nu ne vom implica militar în Ucraina. Păi dacă nu ne implicăm militar în Ucraina, de ce aducem oamenii ăștia? Pentru că ne așteptăm să ne atace rușii. Oricum, dacă ne atacă, sunt prea puțini, dar hai să spunem, știu anumite teorii, nu mai intru în ele. Numai că tot noi spunem că rușii n-au capacitatea să deschidă un război cu NATO. Și n-au nici interesul să deschidă un război cu NATO. Mai degrabă interesul. Să zângăne, da, să zângăne armele și mai degrabă, într-adevăr, mai degrabă dacă la capacitate putem discuta. Acolo e de discutat. Putem discuta la interes. E limpede că n-au interesul să intre într-o asemenea confruntare. Deci, noi nu ne așteptăm ca rușii să ne atace. Suntem hotărâți să nu intrăm în Ucraina. Și atunci, despre ce vorbim? De ce în toată această mobilizare de trupe? Vă spuneam în pauză și dacă mai suportați odată povestea, faimosul geopolitolog George Friedman a ținut o conferință recent și a spus că este absurdă teama președintelui Putin față de trupele NATO care se găsesc în proximitate, în țara România și în alte țări din apropierea Rusiei, întrucât război nu se mai duce acum cu infanteristul și care vine din imediata ta vecinătate, de la frontieră. Ci război modern se duce cu rachete, se duce cu drone care pleacă de la distanță și te lovesc, nu pleacă din imediata ta vecinătate. Și eu sunt absolut de acord cu domnul Friedman. Numai că dacă dânsul are dreptate, atunci mă întreb, trupele astea care se tot adună la noi, de ce se adună? De ce se mai adună? Că războiul nu se dă din proximitate și cu infanteristul, ci se dă de la distanță și cu rachetele. Și atunci eu nu pot să spun decât că ele se adună pentru, pentru controlul situației politice pe teritoriul pe care se găsesc. Ele nu sunt aici ca să atace pe alții sau să se apere împotriva unui atac care nu mai vine, ci sunt aici ca să fie sigur că la conducerea politică a țării în care se găsesc nu vor apărea lideri care să fie interesați de probleme, de prioritățile, aspirațiile naționale și să spună, știți, aspirațiile noastre naționale, cum spune domnul Victor Orban, aspirațiile noastre naționale ne spun că e mai bine să fim echilibrați. Aflu acum, înainte de a veni aici, că Austria și-a declarat, bun, Austria nu e membru NATO, dar oricum, din punct de vedere statul al neutru. Mesajului, da, e stat neutru, da, dar din punct de vedere al mesajului politic, aici nu e vorba numai de NATO, este și de Uniunea Europeană. Deci, ea și-a declarat, și eu înțeleg, inclusiv în Uniunea Europeană, neutralitatea față de războiul din Ucraina. Ca și Germania. Germania nu și-a declarat, cu alte cuvinte, dar da, cu alte francezii cuvinte, într-un sondaj asta european face, au spus că nu au niciun interes. Cei mai mulți dintre ei, covârșitori, că nu vor să susțină Ucraina sub nicio formă. Cu niciun franc, cu niciun euro, cu nimic. Și pot să vă spun că sunt foarte mulți americani deci, care de Croația la fel. Deci, despre ce vorbim? Și atunci, deci, de aceea spun eu că, de fapt, aceste deplasări de trupe au în vedere cu totul altceva, și anume menținerea unui anumit tip de regim politic, care poate fi foarte bun, foarte elegant, democrație, drepturile omului, cum vreți, totul cum definim democrația. Ce vedem în Canada e democrație, ce vedem în Australia e democrație, sunt drepturile omului, mă rog,
Asta e o altă discuție. Dar ideea este, și asta a confirmat-o acum câteva zile ambasada Statelor Unite la București, care spunea că acolo unde vine NATO, acolo vine și un regim politic, eu sintetizez, un regim politic de un anumit tip. Se consolidează democrația. Democrația și așa mai departe. Deci, asta, fără să știe, confirmă, și aici e pamflet, da? Ca să nu, sau pun între ghilimele, îl confirmă pe marele Iosif Vissarionovic Stalin, care spunea că ideologia fiecăruia dintre noi va merge până acolo unde ajung armatele noastre. Deci, iată, au venit, știu eu, comunismul pe tancurile sovietice, vine capitalismul pe tancurile americane, tot așa. Întrebare foarte bună, Mirel Curea. Ce facem cu umbrela pe care o avem? Ok, sunt americani, aici ne păzesc, ca să avem un regim politic. Dragilor, toți suntem copii sau nepoți de părinți sau bunici care au așteptat pe americani. Absolut. Și care ascultau tata, ofițer în armata română, ofițer inginer în armata română, Dumnezeu să-l odihnească, domnule, asculta Europa Liberă, pentru că m-am născut cu Europa Liberă și cu vocea Americii în casă. Deci toți, într-un fel sau altul, îi așteptam pe americani. Deci nu putem fi bănuiți de... Bravo, asta este. Noi nu putem fi bănuiți, adică oameni ca noi, cei de față de aici. Nu putem fi bănuiți de simpatii mai mult decât atât. Orientale. Eu am și spus, e minunat să ai o umbrelă, e comod, să ține altcineva. E minunat dacă s-ar putea chestia asta. Bine. Da. Dumnezeu, dar întrebarea mea, și e sinceră, nu e retorică, după cum spuneam. Dom'le, umbrela asta e umbrela? Este umbrela, dar e spartă. Că eu mă uit la Afganistan. Dom'le, retragerea NATO din Afganistan a fost pentru ăștia mai bătrâni. Noi am apucat retragerea din... sovietici. Retragerea din Vietnam. Fuga din Hanoi. Dom'le, s-au făcut filme, deci a fost o chestie, un dezastru, dom'le. S-au salvat de pe acoperișul ambasadei americane ca în filme. Chuck Norris s-au agățat de funghiuni. Helicopterul și ăștia săraci. Exact. Dacă umbrela e spartă, Lavinia. Apropo de umbrela, care, dacă e spartă sau nu umbrela asta, aș căuta totuși alta. Sau m-aș gândi ce aș putea face. Și îți spun de ce. Noi nu putem să stăm așa liniștiți, sau cel puțin eu ca român, nu pot să stau liniștită, așa cum stă Austria, să zic că suntem neutri, ne doare cor. Noi nu putem. Sau, cum zic francezii, știți ce, nu ne băgăm, prea puțin ne interesează, nu știu cât la sută, cât ai zis, procent din mare parte, aproape 70% din francezi nu vor să francezi, susțină Ucraina. Îi doare în cod de ce se întâmplă în Ucraina. Poate pe ei da, dar mie îmi pasă de 500.000 de români din Ucraina, da? Deci mă interesează dacă e ruptă umbrela asta, bagiocoriți de ucraineni până una alta. Așa-i, că nu mai vorbesc limba română în școli, că nu mai aia. Noi avem în tratatul cu Ucraina fix aceleași clauze pe care le avem în tratatul cu Ungaria. Da. Care este statutul minorității maghiare din România și care este statutul minorității române din Ucraina? Da. Când vorbim de democrație, că a adus Occidentul democrație în Ucraina. UDMR-ul e în parlament. Asta e democrație. Aia nu e democrație. Dar totodată ne pasă de oamenii de acolo. Sigur că sunt români. Și atunci care ar trebui să fie umbrela? Dom'le, nu prea avem. Hai să... uite, dacă trebuie să o găsim adică, noi, dacă trebuie să o găsim noi patru, o găsim noi patru. Nu e o problemă. Cum spuneam, dar avem nevoie de umbrela. Ca să găsim umbrela, trebuie măcar să comunicăm. Ori noi nici măcar nu comunicăm, nici nu discutăm, nu luăm pulsul. O umbrela ar fi importanța ta. Nu militară, nu. Umbrela ar fi importanța ta economică. Ba, dacă erai o țară diplomatică. Dacă erai o țară cu putere nucleară, așa cum avea ambițiile Ceaușescu. Domnul Curea, apropo de economie, de ce spuneți, e foarte corect. Uitați-vă la Ungaria. Hai să ne uităm iarăși la Ungaria. Păi asta mă pregăteam. Ungaria, Polonia, păi astea nu sunt puteri militare. Domnule, dar sunt puteri, cum se zice? Ungaria nici nu-și propune să fie puteri militare. Caracteriale, domnule. Sunt puteri. Care au stați un pic. Au devenit puteri economice atâta timp cât Putin, da. Deci cât rușii au semnat un acord economic prin care ungurii le vor furniza mezeluri, produse din carne, în cantități impresionante pe nu știu câți ani și au acest, își permit să producă atâta, au devenit putere economică. Ungaria e putere economică și într-o relație bună cu Rusia de după 2000. China, deci, sigur, cu China. Iertați-mi comparația. Ușor, trivială. Dar să știți că puterea unei femei stă nu. Și puterea unei țări, puterea unei națiuni, puterea unei diplomații, revin, vorba avocaților, revin și arăt, stă nu. Dom'le, ungurii au știut să spună nu, polonezii au știut să spună nu încă de la preaderare. Știți mai bine decât noi.
când le-au spus, domnule, terminați cu, cu cartoful, cu plantarea, cu păi nici nu au vrut să stea de vorbă polonezii cu ei. Ce să facem? Nu, noi nu știm să spunem decât da, stând în patru labe. Și pentru că există o anumită impresie pe care vreau să o înlătur, dacă se poate, să știți că și noi am spus nu în acești 30 de ani. Nu e adevărat că nu s-a spus nu niciodată. Eu nu stau să vă spun toate poveștile pe care le-aș putea spune și vă dau exemplu. Știu, nu, ce ați spus, nu vă contrazic deloc, vă întăresc. Doar vreau să spun că și românii au spus cândva nu, dar de cel puțin 15 ani au încetat să mai spună nu și au spus numai da. Și cum să spun, e un da care este automat și implicit nici nu mai întreabă nimeni. Mai spui da în continuare? Nu, e clar, e asumat că spun da. Dar noi am spus nu. Ne-am luat de revere cu ei când a fost cazul. Eu țin minte, mă rog, măcar atâta să spun. Când, în fine, pentru că americanii au această, cum să spun, înclinație și acest fel de a se comporta, ei vor să arate că ei conduc orchestra, ei sunt cei care dictează muzica și chiar dacă au pus o muzică nepotrivită, știi, un Charleston la mormântare, aia e decizia lor și asta trebuie făcut. Și mi-au și spus în timp lucrul acesta, că unul din motivele pentru care nu ne-au primit în NATO în 1997 a fost pentru că toți europenii s-au exprimat la un moment dat în mod surprinzător pentru ei, pentru americani, susținerea pentru România. Și atunci a spus, domnule, ăștia cred că ei conduc NATO? Adică ei cred că noi o să ne aliniem pentru că ei sunt majoritatea? Nici vorbă. Să știe că noi nu vrem, noi, noi rămânem. Noi suntem jupâni. Bun. Și inclusiv Olanda ne-a susținut toată atunci. Lumea, păi știu că eram acolo în prima linie și știu absolut toată lumea. Germania ne-a susținut în mod surprinzător, nu numai Franța, cum se știe, toată lumea, Canada ne-a susținut, toată lumea ne-a susținut. E, și la un moment dat, ca ei să întoarcă această situație pe care au găsit-o destul de deranjantă din punctul de vedere al mentalităților de superputere, au anunțat înainte de ultima întrunire care pregătea summitul NATO de la Madrid, au anunțat ministrul apărării american că decizia este luată și că vor intra doar 3, România și cine mai era, rămâne Bulgaria, rămâne afară. Și rămân afară. Și în acea zi, când s-a anunțat și a venit bomba și era ministru și au venit la mine și mi-au spus ce s-a întâmplat, mi-am spus foarte bine, convocați pe toți ambasadorii NATO la Ministerul de Externe, am să le fac o comunicare extrem de importantă. Când? Într-o oră, în două ore, nu mai știu dacă a fost o oră sau a fost două sau trei, dar în câteva ore, toată lumea era acolo. Toți ambasadori, niciunul, pe vremea nu ne chemau la ambasade. Veneau ei când îi chemam și am chemat atunci și am spus următorul lucru. Și e consemnat. Am spus, să știți că am luat act de declarația guvernului american, potrivit căreia America a decis că România nu va fi invitată peste câteva luni sau săptămâni cât era la Madrid. Să știți, vreau să vă spun că pe mine nu mă surprinde această manieră, pentru că noi suntem obișnuiți cu Uniunea Sovietică, care avea fix aceeași manieră cu noi. Deci această declarație pe noi nu ne va determina să oprim demersurile noastre. Dar eu vă întreb pe dumneavoastră, și nu cer răspuns pe loc, dar vă rog să vă întrebați miniștrii dumneavoastră, dacă dumneavoastră veți accepta ca NATO să devină o altă uniune, un alt pact de la Varșovia. Dacă dumneavoastră veți accepta ca împotriva deciziilor dumneavoastră, Statele Unite, respectat lider și partener și așa mai departe, poate să ia o decizie care să contrazică absolut tot și să anuleze tot. Este consemnat, asta s-a spus. Mi se pare un moment de istorie inimaginabil. N-am avut acces la ei, n-am știut. Și sigur că au tăcut, nu a fost niciun protest absolut și s-au dus. Bine, a ieșit ce a ieșit, până la urmă mai discutăm. Dar credeți că mi-am pierdut respectul pentru asta? Nici vorbă. Nu le-a convenit, și până în ziua de azi. Dar ați mai făcut încă 5-6 de astea, ați mai făcut și un parlament. Absolut. Ați mai făcut și un parlament european și ați ajuns la pușcărie. Mă rog, asta datorită românilor. Pentru că dacă românii mă susțineau, nu se întâmpla chestia asta. Deranjul ăsta a creat o reacție. Dar această reacție n-ar fi ajuns acolo unde a ajuns dacă aici, în România, se ținea deja era amânat în marii trădări. Am avut o ediție în care a fost invitat domnul Severin, un podcast care a făcut niște afirmații despre perioada acelor jocuri între servicii inimaginabile. Da, și mie tot așa mi-a
povestit într-un interviu. Aia ar fi depredat ediția aia. Și a fost foarte urmărită inclusiv pe YouTube. Serios? Da, da, da. Senzațională YouTube. Povestea, doamne. Care a spus niște lucruri pe care puțin diplomații le-au spus vreodată. Istoria, vreodată. Să vezi ce se poate face cu Severin, atunci te întreb ce se poate face cu Popescu. Popescu dispare. Da, crește, vă mai spun un episod, poate... Bine, în acel caz n-a existat mita, n-a existat obiectul delict, corpul delict. Nu, bine, a fost o înscenare, nici nu are rost să intrăm în... Dar la Sintra, în Portugalia, tot cu vreo lună de zile, înainte de episodul pe care vi l-am relatat, s-au întrunit miniștri de externe ai NATO pentru a pregăti sub aspect, din punctul de vedere al miniștrilor de externe, nu al miniștrilor apărării, summitul de la Madrid. Și cu acest prilej am fost și noi invitați, miniștrii de externe ai țărilor candidate, pentru a sta pe acolo, pe lângă, că nu puteam intra în conferință, că nu eram membri, dar erau dineuri, erau întâlniri separate cu noi și așa mai departe. Și doamna Albright, care era secretar de stat american, a zis că vrea să aibă un mic dejun cu miniștrii țărilor candidate. Așa. Foarte frumos. Și când ne-am dus la masa aceea destul de mare, care... presupunea că stăm noi la miniștri, stăm la masă, și aveam plăcuțele fiecare cu numele lui, mi s-a părut că ordinea alfabetică este ciudată. E ceva ciudat, ce ordine este asta? Am văzut de asemenea că toți aveam farfurie în față, furculiță, cuțit, elegant, dar microfoane erau numai două. În dreptul Americii și în dreptul Cehiei. Ce chestia asta? Și după aia mi-am dat seama, întrucât colegul meu ceh era așezat alături de ministrul american, s-a dat peste cap toată ordinea alfabetică. Da. Și doamna Albright a venit, ne-a spus foarte clar, domne, astea, noi știți că vom fi foarte obiectivi, avem patru criterii, să fie democrație, să fie interoperabilitate, să fie bune relații cu vecinii și nu știu mai ce. Și dacă întruniți aceste criterii, veți fi primiți. Dacă nu, la revedere. Și zice, bun, acum ne grăbim foarte mult, dar văd că ministrul ceh vrea să spună ceva. Și domnul Jelineț, care era ministru, a salutat, așa cum salutam pe vremuri noi inițiativele sovietice, a salutat această abordare a Statelor Unite și cu asta trebuia să se închidă ședința. Și spune, bun, ne grăbim, începe marea reuniune, cu asta ne-am lămurit. Mai vrea cineva ceva, dar era întrebarea, mai vrea cineva, poate... Nu mai vrea nimeni. Nu mai vrea nimeni. Tăcere, am ridicat eu mâna. Eu vreau. Da, domnul Severin, mă știa deja. Și am făcut o pauză mică, adică am făcut o pauză, am tăcut puțin, m-am uitat în dreapta, m-am uitat în stânga și am spus, nimeni nu făcea nimic, nimeni nu înțelegea de ce tac. Și am spus, nu vă deranjați. N-am nevoie de microfon, că am zis, văd că ați pus microfon numai în fața domnului Jelineț. Dar România are o voce puternică și nu are nevoie de microfon ca să vorbească. Așa că vă voi spune foarte scurt că sunt de acord cu cele patru condiții pe care le-ați spus și aș propune să fie și a cincea. Și anume condiția România. Știți la ce mă refer? Noi îndeplinim cele patru condiții. Condiția România este să vă țineți de cele patru condiții. Dacă vom fi invitați, înseamnă că ați respectat propriile dumneavoastră condiții. Dacă nu vom fi invitați, și eu știu că nu vreți să ne invitați, înseamnă că aceste patru condiții ne sunt puse numai așa pentru ochii lumii. Și? În momentul ăla s-a lăsat o liniște mormântală, așa. După care toți, o pădure de mâini, toți au vrut să vorbească. S-a dat peste cap tot coronavirus, toți erau câți erau, a durat mult fiecare ce a spus. La fiecare a răspuns, cum să spun, cu o duritate extraordinară. La mine n-a avut nicio reacție. Dar la ceilalți, el a răspuns cu o duritate îngrozitoare. Săracul Slovacu era după mine. L-a călcat în picioare. Nu sunteți democrați, sunteți aia, vă și vreți să fiți în NATO cu tare. Și după ce s-a terminat, a spus, era, cum să spun, super furioasă și a spus, da, zice, eu vreau acum la sfârșit să-i răspund și ministrului român de externe și să-i spun următorul lucru, că îl asigur că vom respecta condițiile și că voi fi obiectivă. Și dacă sunt subiectivă, cei? Și cu asta s-a încheiat discuția. A fost atât de... povestesc în premieră chestia asta. A fost atât de obiectivă încât venise în România cu două rapoarte de țară. Un raport bun și unul, sigur. Și unul prost. Și a și spus, am la mine două rapoarte, unul bun și unul prost.
Un băiat deștept a înțeles despre ce este vorba, a luat decizia care trebuie și în noaptea respectivă s-a dus cine trebuie, cu ce trebuie, la doamna Albright și a doua zi dimineața a scos raportul bun. Însă, ce pot să... Ăla fiind un fost coleg de-al meu. În NATO nu ne-au... Ăla fiind un fost coleg de-al meu. În NATO nu ne-au primit, dar ce, că poate și asta trebuie adăugat, finalmente, deci... La următor, la proxima întâlnire, da, a venit cu toată, cu zâmbet către mine, da, și da, am rămas după aceea în foarte bune relații. Iar finalmente, mă rog, finalmente, un moment important a fost cel al venirii președintelui Clinton la București, când s-a și lansat parteneriatul strategic și așa mai departe, după toate aceste episoade de care vă vorbesc. Deci, practic, noi putem să, să depindem de o decizie subiectivă? Sigur că da, e clar, dar, adică, pe de altă parte, iarăși țin minte, pentru că poate că au semnificație lucrurile acestea, când știindu-se că noi insistăm și vom merge până la capăt și existând anumită emoție în partea americană, în zona Statelor Unite, că în fine, noi am putea să mobilizăm prea mulți europeni de partea noastră și mai departe, s-a făcut o invitație înainte de Madrid președintelui Emil Constantinescu, spun și asta că foarte puțină lume știe, dacă știe. S-a făcut o invitație, și sigur, mergeam și eu cu dânsul, să fac o vizită la Washington. Da, da. Și, cum să spun, noi eram morți ca să intrăm în birou oval. Deci o vizită de stat, oficială, cum era la Washington, pentru președintele Constantinescu. Era clar că era făcută ca să panseze durerile noastre și ca să ne ofere o compensație pentru refuzul de la Madrid. Când ambasadorul Moses a venit la mine ca să-mi spună că a transmis invitația președintelui Constantinescu, pe care președintele a acceptat-o și noi doi să discutăm aspectele tehnice ale vizitei, și am spus, îmi pare foarte rău, dar această vizită nu poate să aibă loc. Domnul președinte, într-adevăr, a acceptat, pentru că nu putea să refuze o asemenea așa invitație. Dar, practic, vizita nu poate să aibă loc, pentru că noi pregătim o vizită în China. Și nu avem timp să facem și una și cealaltă. Însă, dacă domnul președinte Clinton, chiar asta am spus, dacă domnul președinte Clinton se simte cu conștiința încărcată că ne refuză un lucru pe care n-ar trebui să ni-l refuze și vrea să ne ofere un premiu de consolare, pot să vă spun că nu ne interesează premiile de consolare. Însă suntem bucuroși să-l primim pe dânsul la București, că tot e în călătorie în Europa și poate să vină la București. Eu trec peste detalii. În câteva ore s-a întors ambasador, am comunicat la Washington, președintele Clinton vine la București. Și atunci a venit cu două discursuri. Mai avem oameni care pot să spună stați, să le spun americanilor. Și așa a venit președintele Clinton la București. Așa a venit președintele Clinton la București. Și iar Strop Talbot, care era adjunctul... Deci uite că îl poți aduce aici, dacă ești puternic, pe președintele Statelor Unite. Să spui nu. Eu nu vreau să mă pun pe mine, credeți-mă, povestesc lucruri pe care le știu eu, pentru că am fost implicat. Dar nu, și au fost și altele. Ce vreau eu să spun este că se poate spune păi, nu. Se putea, nu vreau să spun că eu sunt grozav. Că Doamne, atenție, diplomat român. Singurul. Bun. Că știau că dacă la final, fost, când am rămas singur, la final, știu ce am pățit. Minut, dar era o vreme când nu eram singur. La final, se anunță o primăvară fierbinte în Europa, apropo de convoiul ăsta, sigur, care a obosit un pic în Canada, e puțin obosit. Ne așteptăm la o revoluție, spun, multiplă. Se va porni de la COVID, care se stinge un pic povestea asta, și se va ajunge la tot felul de revendicări și ciocniri și veste galbene, din nou proteste, pentru că oamenii, într-adevăr, trăiesc cu niște amenințări masive. Cum vezi această primăvară? Crezi în Revoluția Europeană? Te sperie ceea ce ar putea urma sau? Pe scurt. Europenii nu sunt atât de, nu știu, hotărâți. Revoluționari. Ca să dea drumul la o revoluție. Sau cel puțin acum revoluțiile nu mai sunt așa cum era odinioară. Pentru că totul s-a schimbat. Mai iese lumea, mai stă puțin afară, merge pe urmă în case, bacă-i frig, bacă plouă, bacă... Nu e așa cum n-ai imaginat. Revoluțiile însă pot să fie altfel. Revoluțiile pot să cuprindă, spre exemplu, zona digitală. Putem să vedem niște revolte pe care pe urmă să le regăsim la vot când ne trezim că anumite partide cresc în sondaje și nu ne-am dorit să se întâmple lucrul ăsta. Când
Uniunea Europeană nu mai este în sufletul europenilor. Se va întâmpla ceva și cu proiectul European, credeți-mă. Deci el nu se îndreaptă spre Europa politică, așa cum ne doream noi la un moment dat. Bă. Din contră, vor fi foarte mari probleme. Și aici și domnul Severin poate să vorbească ore în șir, da? Deci vor fi foarte mari probleme în ceea ce privește proiectul european, în ceea ce privește relaționarea noastră în cadrul noi ordini mondiale, da? Lucrurile astea se vor vedea. Nu așa însă cum ne așteptăm. Nu brutal, nu simplu. Mult mai elaborat și mult mai complex decât cred foarte. Da, din ce înțeleg, vezi un final al acestei construcții numită Uniunea Europeană. Probabil că mulți văd asta, poate și Mirel. Eu, nu vine atât de repede cum nu ar înseamnă vrea că anul unii. Ăsta, în primăvara asta. Eu văd altceva. Dar așa cum ar fi trebuit ea să fie, da, nu va mai fi niciodată. În 30 de secunde. Eu văd altceva, văd o dumirire, vorba lui Nae Ionescu, o dumirire în privința a ceea ce înseamnă neomarxismul, pentru că să ne uităm atent la ce se întâmplă în Canada, acolo doar problema aparentă este asta cu pasul ăla verde și nu știu. Acolo e vorba de altceva, acolo e vorba de WC-uri și pentru băieți și pentru fetițe în școli, căsătorii între persoane de același sex, quasi-legalizarea zoofiliei, adică dacă animalul nu se zbate, e totul în regulă. Oamenii ăștia sunt în stradă în principal împotriva demențelor, iar chestia cu pasul ăsta e doar așa, o picătură. Pentru că, da. Pentru că 90% din cei care protestează sunt vaccinați. Absolut. Da, exact. Aici noi iarăși am alunecat pe coaja de banană și vorbim de vaccinați contra nevaccinați. Nu se pune problema. Problema este politizarea sau folosirea acestei pandemii, indiferent că e provocată sau accidentală, n-are niciun pentru fel. Strângerea unui șurub. Pentru lichidarea drepturilor omului. În sute de ani în care omenirea a luptat, sute cred, nu? Pentru aceste drepturi, obținerea oamenilor ta pentru aceste drepturi. Generație peste generație. Se dorește abolirea lor. Noi suntem nu numai într-un război mondial, suntem într-o revoluție mondială globalistă, neomarxistă. Și ceea ce vedem în Canada și ce se pregătește este în Europa riposta oamenilor. Este reacția oamenilor față de această revoluție. O vom zădărnici sau nu? Nu știu. Eu sunt... Mai avem timp să vorbim. Eu zic că ceva vom stopa sau pe anumite paliere se va stopa acest lucru. Dar asta este. Mulțumesc din suflet pentru prezență în cadrul acestei ediții excepționale. O nouă ediție excepțională. Mulțumesc mult de tot tuturor. Remarcabil cu toții. Mulțumesc, grație Filipeti pentru ținută. Rămâneți cu Metropola TV. Weekend minunat tuturor. Ne revedem luni. O nouă săptămână foarte, foarte tare.